la proful online cu exerciții de matematică. Așa, da, pornim la treabă. Simplificați fracțiile următoare, astfel încât să obțineți fracții ireductibile. A3 barat. De simplificați. Uite mai lui. Fracțiile. A3 barat. A3 barat. Plus 3A barat. Scrie și tu. 3A barat. Supra. 7A barat. Plus A7 barat. Egal. Cine știe să mă vezi? Da, bine. Să scrie și la scrie. Voi scrie în vasă 10. Hai. Zici, mai spune. Cât? El vrea să scrie, că n-a scris. Zi, dar eu tu. Da. Nici tot ai scris. Scrie mai repede. 10. A. Plus, hai, care plus 10, plus? Plus 3. 30. 30. Plus A. Da. Plus A. Supra. 70. Da. Plus A. Da. Plus 10 A. Da. Plus 7. Și egal cu? Egal cu. Câți de A sunt? 11 A. 11 A. Plus? 33. Da, totul supra. 8A. 8A. Plus? Nu, 18. 17A. Așa. Păi tu spui așa, spui 17A. Plus? Nu, dacă ia acolo... 10A și 7. 17 și cu un A? 18. 18. Da? Dacă vrei 70. Acolo e 70, nu e 70. 70 plus 17. 17 A plus? Nu, 17 A. 11 A. Așa, 11. A, că 70. 70 este A și cu 10, da? 11. Plus 77. Și la mai departe. Cum poți să simplifici? 11 A, 11 A. Și apoi cu 11, și o să dea 3 pe 1. Acolo dea 3 pe 7. Deci cum să facem aici? 10 pe 11 A, adică... 11 A, 11 A, da? Da. Și apoi să rămâne 33 pe 77. Cam 11. Și dai prin 11 și să fie 3 pe 7. Și răspunzi 3 pe 7. Păi da, nu. Dar n-ai voie. De ce? De ce n-am pus n-am voie? Dar de ce să mai voi? Nu, de ce? Ce? Dar eu gândește. Ce să gândesc? Un pic. Uite exercițiul și gândește. Nu, nu face frumos. Avem voie să simplificăm? Da, nu, da. Cum să nu? Tu simplificați tot, profesor, dar de ce? Pe da, nu are mai copii. Ba da. Păi se poate dar să... Dar factor comun. Deci nu se poate să... A, o să fie mai... Și dacă ar fost de mulțime, putem să facem așa. Niciodată. Am avut o discuție de asta. Deci abia după ce suntem în înmulțire, ce facem? Ne uităm sus, putem să facem factor cu un becine acolo. Pe 11 și facem 11 pe lângă. 11 pe lângă A plus 3. A plus 3. Și jos. 11 pe lângă A plus 7. 11 pe lângă A plus 7. Și acum fi o mulțire, putem o să vedem. Asta, 11 cu 11, de acum. Și va da. Deci niciodată nu mai facem și asta. Grijă multe, știi cum? Mi-a înghețat inima. Nici nu venea să pronunț asta. Dar am făcut-o cu scopul de a întări încă o dată. Dacă cumva există greșeala asta și există, iată, am văzut-o, ia să o lătrăm definitiv. Niciodată, în adunare sau în scădere, nu se poate simplifica. Cel mult distribuie numitorul, 11 A pe tot numitorul, plus 33 pe tot numitorul. Dar n-ai cum să facem bucățică cu bucățică acolo. Când e plus, minus. Deci, apoi ai scădere niciodată bucățile. Decât când e înmulțire, asta aici ne-am permis să zicem 11 cu 11. 11 e mulțit cu ceva, 11 e mulțit cu altceva. Hai să înțelegi. Atunci, 11 cu 11. Da? Și cât răspunsul e A plus 3. Așa. B. A, B, C, barat. Deci A, B, C, barat. Plus B, C, A, barat.
Bendy, ce am barat. Plus ce am barat. Ce am Bendy barat. Totul supra. 5 ani plus 5B plus 5C. A, scrie 5 ani plus 5B. Barat, nu? Nu, nu, nu. A, 5 așa, 5 ani plus 5B plus 5C. Fără barat. Scriem în bază 10. Cine vorbește? Acum unul să vorbească. Ștefan. Cum știți? Andrei. Andrei. Cât? 100. Plus 10B plus C. Plus 100 de ce? 10A. Așa. Plus B. Plus B. Mai același lucru de ani? Supra. Și ce putem face? Dalia. 5 pe lângă? 5 pe lângă. A plus B plus C. Care înseamnă, ca noi, practic, când A vine... 111A plus 111B. 111A plus 111C. B plus 111C. Și dacă scriam direct așa? Direct, direct, nu. Adică? O să nu știu scrie ce o să nu ce. Dacă eu, într-un fel, scriu, la, dacă am un text și scriu, scot în bază 10 și o scriu direct 111 a plus 111 ce. Dacă ai scris corect, dar nu știu greșești ceva. Lasă-o de să joacă, nu-i câștigat aici, Maxim. De ce e așa bine? Mai trecut. Aici nu puteam scrie 11 pe lângă A plus B plus C. Mai degrabă asta? Da. O, ce scris așa ceva, a? Să vedem 111 pe lângă A plus B plus C. Mi se pare mai, mai indicat să mărești ritmul aici. Că să vede 111, 111, 111, și dat în factor comun. 11 pe lângă, 111 pe lângă A plus B plus C, supra 5 pe lângă A. A plus B plus C la un element și putem să mixăm așa. Așa, da. Nu A cu A, B cu B și C cu C. Complet. Și stiga și 11 pe 5. Spunem că A plus B plus C este un factor al produsului, da? Și facem 111 supra 5, da? De ce a avut dificultăți să le întrebăm? Că... Nu, n-am avut. L-am făcut în clasă cu Horia. Și după mi-am dat seama că am greșit și de-aia vreau să mă repet. Să mă și mai au bun. Da, da, să-și da, fac da. Un control. Așa. 17 la ien. De ce a greșit? Că a făcut simplificarea asta. 11 ani, 11 ani. Asta trebuie să o spunem, de ce a dreapt. 17 la ien. Dar îți mulțumesc că este limba asta. Pentru că cu ocazia s-a clarificat foarte bine treaba, da? 17 la ien. 17 la ien. Cu 17 la ien plus 1, supra 7 la ien, plus 7 la ien plus 1, egal cu 1. Da. Dacă ien aparține lui înselat, simplificați. Da. Cine vorbește? Da, bine. Hai zi. Păi, nu casă, putem conta. Scrie, și vezi dacă faci corect. Da, da. Scriu 17 plus 17 plus 17. Plus 17? Atenție. Orice. Așa. De 17 la ien. Plus 17 la ien. Ori 17 la 1 ian. Da? Pentru că așa, de unde provine adunarea? Da. De unde provine adunarea? De la... Da. De la mulțirea cu puteri pe aceeași bază. Da. Jos. Plus 7N plus 7N plus ori 7. Iarăși, plus. Ma, grijă mult. Și acum, sus, ce facem? Scăd pe 7. Hai, mai sigur pe tine. Sigur, 17 la N în factor comun. Pe lângă. Pe lângă, rămâne Daria. Ce rămâne? Pe lângă 1 plus 17. Adică, da. Supra 7 la N pe lângă 1 plus 7. 1 plus 7. Și este egal cu 17 la n ori 18. Da. Supra 7 la n ori 8. Ori 8. Și? Observăm că putem simplifica n cu n. Dar mai simplu, nu e deja ireductibil fracție. Păi trebuie să o simplificăm. Păi dar dacă e deja... Deci cu cine? Adică nu mai poate să zic. Eu cred că s-a mai bun. Dar vedeți că trebuie. Prin 2. Zici tu? Din ce motiv? 18 se fac pe adesii. 110 se fac pe adesii și 1. Așa este, un simplu comun aici, da?
Deci vine 17 la el, ori 9, supra 7 la el, ori 4. Care mai poate fi egal cu 7 cu 7 și rămâne. Nu este adevărat. Nu este adevărat. Nu este adevărat. 17 e bun, e când suntem în generația acolo, deci e imposibil să facem. Nu, ce mă zice? Gata, asta-i. Eventual mai putem să zicem 17 pe 7, 17 supra 7, totul la el. Putem scrie așa, da? Totul la el, ori 9 pe 4. Putem. Putem scrie așa. Așa ceva putem face. Și cam atât. Cam atât. Să zice de fapt. Da? Și trebuie să facem. Dacă știi, crezi că știi, bine. Cu uscat. Da, bine, și luați un scap din partea cealaltă, da? Dar ea, apucă-te, acum facem memorizia. Deci, atenție foarte mult la simplificare. Atenție la simplificare, fracție, că... Facem, da, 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 facem. Să te detecte cifrele A și B, astfel încât A nu știe mie. A, B, cifre. Astfel încât. Tangență pătrată. A, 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 barat. A, A, A. De trei ori am. Da, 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 barat. Împărțit la 2. Minus. Deschideți paranteză rotundă. A, A, barat, ori 4. Plus 8. Ori 4. Plus 8. Închideți paranteză rotundă și pe cea pătrată. Totul la a doua. Să fie egal cu A, A, B, barat. A, A, B, barat. Noi am încercat zidare, noi am încercat la parte. Noi am încercat. Aici e vorba. Și n-am putut să explic pe înțelesul ei. N-am putut, am fost depășit. Bun. Ce ați încercat voi acasă și am încercat să scoatem în baza 10. Am desfăcut o bază 10. Scrim în baza 10 tot. Și n-ați... Acolo am ajuns la 4 pe lângă... Deci, să încerc și eu până acolo, da, până da, voi și da, să vedem unde s-au oprești, da? Da. Deci, pe tabine aici. Acolo ar fi 111 ani. 111 ori an. Împărțit la 4. Aici au dat 4, în fapt. 4 pe lângă. 4 pe lângă. 11 A. 11 A. Plus 2. Plus 2. Totul la a doua este egal cu 110 A. 110 A. Plus B. Plus B. Și acum... Bun. De aici... Ce am mai putut face? Mai nimic. N-am mai putut face nimic. Deci, l-am pus supra 2 acolo, domnul profesor, împărțitul ăla la 2, știți? Da. L-am pus supra 2, am adus la același... am încercat așa. Așa m-am dus la același cititor. Da, și pe aceea când am plecat la pătrat, pentru ea era imposibil, mai ales cu minusul ăla în față, nu știam. Da. Da. Trebuie o analiză atentă pe exercițiul ăsta. Și să vedem așa. Deci dacă... Ei, la nivel de fracție, acum pot vedea asta? La nivel de fracție, dacă știu să scrii supra 2 acolo? Da, da. Știu, da, știu, da, da. Hai să facem așa. Deci 111 A supra 2 minus 4 pe lângă 11 A plus 2 totul la pătrat egal cu 110 A plus B. Și aici, dacă aducem la aceeași numitor, adică gândind asta ar fi fracția cu numitorul 1, da, și o aducem să fie cu numitorul 2, trebuie să amplificăm cu 2. Asta știu să amplifice. Știu, da, da, să amplifice, să amplifice, da. Și atunci vine 111 A minus 8 pe lângă 11 A. Dar nu scrie supra 2? Zic totul supra 2 acum. A, nu știe. Aceeași numitor, nu? Aceeași numitor, că de-aia m-am dus. Da, asta 2, asta 2, deci aceeași numitor. De sigur, în față. 2, supra 2, totul la a doua, egal cu 110
10 A plus B. Acolo l-a pus pe, știți, primul, la a doua, doi la a doua, așa, a spus, că a dus mediul, la a doua, a supra B, totul la a doua, știu la putere. Da. Asta la a doua, supra B la a doua. Da, știu. Și mărătorul și mărătorul. Deci, asta ar fi echivalent cu scrierea 111 A minus 8 pe lângă 11 A plus 2. Totul la a doua. Totul la a doua. Totul supra 4. Păi 2 la a doua, da? Da. Nu înțeleg la bine. Deci asta la a doua, numărătorul parcă ar fi ăsta. Și B-ul 2 la a doua, 4. Egal cu 110 A plus B. Și pot să spun terminatorul 1, nu? Exact. Și atunci am gândit un pumat cu fracția asta, ca să o... Că pare 111 A minus 8 pe lângă 11 A plus 2, totul la a doua, supra 4. Totul la a doua. Da, totul la a doua. Supra 4. Este egal cu supra 4, că scăpăm el. A, este egal. Asta e supra 4 și asta supra 4. Și numitorii fiind aceiași, înseamnă numărătorii egal. Deci e 440 plus 4 B. Plus 4 B. Totul supra 4, dar cum a fost și la 4, nu mai am nicio treabă. Așa. Și, ei, și... aici, gândim așa, aici este un pătrat perfect. Da. Ce variante am cu A și cu B încât să organizez un pătrat perfect? Pentru treaba asta las pe 4 un factor care e deja pătrat perfect. Aha. Și zic așa. Atenție. Egal cu 4. Pe lângă 110 A plus B. Și eu visez că rezultatul de aici, rezultatul de aici, este un pătrat perfect. Nu? Adică e ceva, ăsta de aici e ceva la a doua. Deci, ăsta de aici, da, ăsta de aici tot, s-a ajuns ca ceva la a doua. Da. Pe 2 îl văd. Din 2 la a doua. Și acum 110 ori A plus B să fie un pătrat perfect. Deci, încă o dată. Da, trebuie să aranjăm așa fel încât, deci, din felul în care e scris numărul ăsta, ca fiind ceva la a doua, înseamnă că și 110 în componență se află 4, care înseamnă 2 la 2. 2 la 2, să scriem chiar 2 la 2. Hai să scriem 2 la 2. Dacă vreți să dați un... Și să fiți 110 A plus B și tot un pătrat perfect. Da. Să dați un pătrat perfect. A cu pastilul, nu? A trebuie să fie... Cât 110. Spune să fie diferit de 0 A sau... Și B e cifră. A și B sunt cifre. Nu, da. Dar am diferit de 0 cu ce pe aici. 1, am zis că A să fie 1, nu poate, pentru că 210 plus B, cât scrie ca să ajungi la 121? De unde? E B e cifră. Deci, A2. Ca să fie 1, nu-i bine. Nu-i bine, A2. A2 și B 220 și B 5. 220 și B 5. Deci o variantă o găsim, A și B. Da. Deci pentru... A egal cu... Din analiza asta. Da, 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 asta n-am plicit. Deci... Și dacă nu-i plicit. Nu, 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 nu. E de analiză. Primul e pătrat, e perfect. Exact, e de analiză. Deci cu A 110 și ce să ne pui tu 110, ce cifră ca să facă un pătrat perfect? 121. 121 în primul pătrat. Da. Atunci mergem cu A2. A2. Și vine 220. Și ce cifră ca pătrat face? 5. Deci A egal cu 2, B egal cu 5. Ar fi prima pereche. Da. Pe care o înlocuim aici cu al 2 să vedem dacă probează ca egalitate. La 222. Deci de aici rezultă 200. Hai, dai, mai repede. 220 și 2 minus 8 pe lângă 22 plus 2. Totul la 2. Totul la a doua să fie egală cu... Cu 4 ori 225, adică cu... Cu 2. Noi putem zice așa, egal cu 2 ori 15,
Nu? Da. Deci, pe cea până la a doua. Da. Adică ar trebui toată șmecherea asta să facă 30. Ia să vedem. Da? Deci, pătrat, pătrat, deci toată șmecherea să facă 30. Da, uite, noi nu ne-am oprit aici. Deci, asta înseamnă 222 minus 22 cu 2, 24. 4. Ori 8. Da. 22 ori 8. 8 ori 2, 16. 8 ori 2, 16. 7. Minus 176. Și facem cât? 222 minus 176. Acum? 6 din 12, 24 plus 22, 24 da? Da, da, da. 46 Adică noi ne-am gândit că putem să înlocuim numerele. Nu. Ascult. Este o analiză atentă. După ce ați ajuns atunci? Uite, noi am ajuns la pădatul ăla de frecție, nu te uiți. 111 ori A. Da. Minus 8 pe lângă 11 A plus 2. Da. Totul la pătrat, egal cu 4 pe lângă. Aici fac așa. E 4 lângă un pătrat perfect. 2 la 2. Și acum, în partea asta stângă, e ceva la a doua. Egalitatea asta mă obligă ca și ăsta să fie un pătrat perfect. Organizezi și pe partea dreaptă ca pe ceva la a doua. Mm-hmm. Da. Fiindcă ce e ceva la a doua, egal cu altceva, tot la a doua. Da. Da. Și atunci, cum am pe 2 la 2 un factor, da. Înseamnă că 110 ori am pus pe să fie un prim pătrat perfect. Un prim pătrat perfect, care vedeți. Cu A1, 110 ori 1, 110 și ce se mai pune o ca să fie 121? E primul pătrat perfect. La nimeni trebuie să fie. B-i cifră, păi nu? Nu merge. 2 atunci. A2, 220 și B-ul 5. 225. Și atunci data este organizat. 2 ori cât ai? 15 totul la 2. Că 15 la 2 fac 225. Și atunci am zis așa. Hai să vedem dacă în condițiile astea calitatea se așează. Am verificat. Am verificat stânga, dacă e la putreata de un moment ăsta. Și e la... Cu... Și e la... Și este adevărat. Deci o primă A și B cifre, ce se determine... Aici e egal cu 2 pe egal cu 5. O primă... Da. Descoperire. Hai să vedem, hai la 3. 330 plus... Ce cifre? 330. Care, 18 plus 31. Dar nu știm dacă se verifică și partea stângă. Verificăm. Verificăm. Deci pentru A egal cu 4, B egal cu 1. O să fie acolo 444 minus 8 pe lângă... 8 pe lângă 11. 44 plus 2, 46. 8 ori 46. Totul la 2. Așa. A, nu, dar la 2 lăsăm. Da. Așa, e egal. Da, 2 ori, trebuie. E egal cu 2 ori, am zis că 21. 2 ori 21. Nu mai pic, Davide, ca să facem calculul ăsta și așa ți explicăm. 444 minus 8 ori 46 cât dă, Davide? 8 ori 46. 8 ori 46, asta face calculul. 4 pe lângă 111 minus 2 ori 46. Egal cu 2 ori 21. 4 ori 111 minus 92. Și fac 2 ori 21. 4 ori 19. Cât face aici? 19. 19
Exact cu 2 ori 21. Nu da? Nu. Fals, nu? Nu. Că e 4 ori 19, mi-a spus? 19, 6 și 21. 4 ori 19 și 28 de 6. Deci nu verifică toate. Nu verifică. Aha. Că Belul vezi că nu-l păram Belul și în partea asta. Aha, deci nu verifică toate. Asta e falsă. Asta nu e bună. Deci asta nu e bună. A 4 de 1. Mai pot face o observație. A nu are cum să fie niciodată impar. Din cauza că trebuie să scot în, aici am pe 2 la 2. Exact. Deci aici au impar. Acum trebuie să fie măcar 2, 4, 6, 8. La 6, ia să vedem. Deci pentru aia e cazul 6. Deci aici e profesor. Da. Deci observația din aici că am pe 8 aici și din pace am pe A. Și 2 la 2, deci neapărat A nu trebuie să fie impar. Da. La 6 am zis. Și aici, nu cât, ci pătate. A egal cu 6. A, nu se poate. Nu se poate. Pentru că 26 din 25 ori 25, 630. 25. 6, 20 ceva. Da? 25 din pătate 3. Da, deci nu merge cu 6. 8. 8 ori 8. 880. 880. Deci vine 800. Nu-i vrei, deci 29, 29. Minus... 758. Cât? 758. 29, 29, da. 841. 840. 41. Nu e bun. Nu e bun. 8 nu merge. E singura variantă, a 2 pe 5. Cât? Dar, atenție, trebuia analizate toate variante. Deci, o observație este că să fie pare, ca să nu mai mă duc la 3 și la 5, dar să observa repede. Da. Și varianta asta la altă... Deci noi trebuia să ne oprim aici. Da. Când am văzut pătratul ăla perfect. Și aici trebuia să... Și aici e obligația ca și membru să scrie pătrat. Nu mă duc minte asta. Eu am desfăcut acolo, am dus pătrat, i-am sparantez aia, pentru paranteza aia, am desfăcut acolo degeaba. Era prea greu, pentru ea nu... Da. Nu știa, unde mășea. Sigur, de la loc încolo aici... Și cu minusul ăla în față. 88, da. Minusul 8. Exact. Poate și asta am mai analizată. Ia să vedem. Deci desfăcutul paranteziei și este ce ar fi înțeleg. 111 minus 88 minus 16 calculator trafic. Da. Să facă 2 la 2. Mă gândesc dacă mai... Da, da, da. Pe lângă 110A. 110A plus B. Aici face cât? Cât face? 12 și cu 23. 23, acum am făcut 24. Da? 23 a minus 16. Tot la 2. Se facă 2 la 2. Pe lângă 11. 110 a plus 3. Am făcut 24, da. Din nou observația caută schimbare. Ca să poți scoate în factor comun. Să apară 2 la 2. Da. Că din 16 ani de unde se scoate un 2? Deci îmi trebuie oameni să fie 2, 4, 6, ca la a doua să facă 2 la a doua, se poate simplifica pe ăsta. Și da. Atunci, selecția de aici se face. Da. Da, dar nu ne-am oprit, vedeți aici, ca să dăm valoare doar. Cred că mai corect este să ne oprim la forma asta. Ne-am dus la forma asta, 23 ani, 16 și l-am aplicat la pătrat. Pentru că e mai ușor să calculăm. Da. 23 ori de ani. L-am aplicat la pătrat, nu m-am oprit. Nu. Ridicatul la pătrat aici creează o problemă complicată. Exact. Nu m-am oprit. Deci nu m-am oprit aici. N-am zis, n-am zis, analiza asta. Exact. Asta, deci, tot asta e analiza. Asta de aici. Da. Analiza obligația noastră să fie pătrat. Daria, tu ai înțeles? Da. Mai insistăm un pic pentru toată lumea. Deci forma la care o aduc, asta este. Dar pentru a fi egalitate, aici, au trebuie să pentru că numai așa este 2 un factor comun și 2 la a doua, cu 2 la a doua va fi treaba rezolvată. Deci, hai să-l finalizăm și odată, încă o dată, mai mult, forma, după observația făcută, deci de aici, egalitatea asta obligă la A, A egal 2K. A egal cu 2K. Adică, ce înseamnă 2 ca 2, 4, 6 și 8, da? Deci atunci, e ieșit arată așa, 23 ori 2 ca minus 16 la pătrat
Unde e cap, ce valoare poate să prinde? Care e cap valoare de 1, 2, 3, 4 și cap nu se poate să fie atât. 10, nu mai este cifra. Da. Să fie egal cu 2 la a doua, ori 110a plus b. Și acum se vede că este un 2 în factor 1 și 2 la a doua va face 4. Deci vine 4 pe lângă 23 ori k minus 16 să fie egal cu 2 la a doua 4 pe lângă 110 a 110 ori a plus b. Dar în loc de a punem 2k. 2k. Dar n-am spus că așa au 10 ori 2k. 110 ori 2k. Și apare egalitatea. Egalitatea este următoare. După simplificare, vine 23k minus. Am scos în factor comun pe cine? Pe 16, dacă am scos pe 4, minus 4. Și Vreau să fiți atenți, nu mă lăsați să greșiți. Deci dacă am scos pe 4 în factor comun, o las 23k minus 4. 4 cu 4 se simplifică. Și vine 23k minus 4 la pătrat să fie egal cu 110 ori k. Nu, că în loc de a... Ori 2K. Adică 220. 220 ori K. 2 era băgat în 110 ori 2, da? Plus B. Unde K-ul știu că ia valorile 1, 2, 3 și 4. Păi dacă le iau pe amul, K-ul. Așa. 23 minus 4, 20. La a doua, 23 minus 4. Deci pentru care e egal cu 1. Da? Deci pentru care e egal cu 1. Da. Se întâmplă că avem 23 minus 4 face cât? 19 la pătrat. Se facă 220 ori 1 plus 3. Dă 361 să facă 20. Nu se poate. Imposibil. Imposibil. 2. Foarte rapid. 2. Pentru care e egal cu 2? O să fie acolo 46 minus 4, 42 la 2. Deci, 46 minus 2? 42 la 2, care e 1764. Să facă egal cu 220 ori... 440. 440. Deci, am ajuns de așa ceva. Da? Foarte ușor. Pentru care e egal cu 2 este egalitate. Putem găsi pe eu. Că îi zic cât fac 42 la pătrat? Fai 40 de la pătrat de 1764. 42, 1000? 1764, nu se poate. Deci 1764. Așa. Nu se poate. De ce nu trebuie să... Da, trebuie să vedem. Ar trebui să K-ul egal cu 2, ne-am dat. K-ul egal cu 2, 2 ori 2. La care calcul nu trebuia să fie egalitate. Păi domnul profesor, când a desfăcut acolo și a dat de 4 factorul comun, cum a scos? Păi am scos. Păi n-a scos corect? Ia să vedem. Uitați-vă, 23 ori 2K minus 16 și le-a dat pe 4 factor comun. 23K minus 4 atunci. Păi nu, dar de 23 ori 2 nu l-a dat pe 4. 23 ori 2K, da? Da, nu l-a dat pe 4. Ai ieșit un 2 minus 8 atunci. Așa, te rog. Cred că aici a face. 2-ul. 2 mai 2 iese atunci. Da, și la pătrat face 4. Și atunci el este în obligația asta. Bun. Deci minus 8 aici. Minus 8 acolo, da? Da. Și ia să vedem acum. Pentru că e egal cu 1. Iar 23 minus 8 dă 14. Așa, da? Deci... Dar 15, cât dă? 23 minus 8. Acum mai există. Da. 15 la 2. 15 la 2. 225. Și ies. Este și ies. Vedeți? Și acum este egalitatea. Vreau să spun încă o dată că dacă continuați aici și ajungeați până la momentul ăsta... Da, dar cum mintea să mă opresc aici? După observația mea la că au trebuie să fie par, tu te-ai dus prin varianta de a fi ca binomul la pătrat. Da, eu tot vreau. La pătrat și cu o șansă la pătrat. Dar dacă
finalizăm după APAR, ajung la asta, care este mult mai rapid cu cap valori 1, 2, 3, 4. Da. Sigur. Da? Dacă mă opream aici, dar nu mă duc. Da. Bun. Mergem la atenție. Da. Se știe că 2n plus 1, se știe că 2n plus 1 și 3n plus 1 sunt singultan pătrate perfecte. 2n plus 1. Da. Adică, așa. 2n plus 1 e pătrate perfect. 2n plus 1. Și 3n plus 1 sunt simultan pătrate perfecte. Pătrate perfecte. Arătați că n este multiplu de 5. N, dacă e multiplu de 5. Să rezultă de aici. Șterg eu, domn profesor, nu am fost scrie, dar șterg eu. Arătați că n este multiplu de 5. Ok. Să rezulte că n egal cu 5 K. K. Și la P, care este cel mai mic număr natural de nul n? Pentru care n, 2n plus 1 și 3n plus 1 sunt simultan pătrate perfecte. Deci care este cel mai mic număr natural n, pentru care 2n plus 1 și 3n plus 1 sunt simultan pătrate perfecte? Da. Păi da, nu știu. Ei, vedem. Nu știu. Vă spun că... Asta nu l-am încercat deloc, ăsta e nou. Vă spun că nu se poate. Poate vă spun de ce nu se poate ca n-ți 5K? De ce? Deoarece este plus 1 și orice număr înmulțit cu 5 dă, se termină în 0 sau în 5. Și ca să fie împătrat perfect, care se termină cu 1, nu cred că există. Probabil 121 există, dar... O să termine în 6. Tu spui așa. Sau 6, dar 36. Tu spui că rezultatul ăsta e un nas corect, nu? Ai un contraexemplu? Tu zici cum e? Ai un men? Ce sunt men? Da, dar de ce cum e? Păi eu zic că nu merge. Și eu zic că nu merge. Eu zic că nu merge. Păi 3, 6... Ai argumente? Ia uite, David spune așa. Dacă K ar fi egal cu... Atunci N ar fi egal cu 5. Și atunci 2 plus 1 ar fi cât? 10, 11. Profesor, nu se poate să iei 36. De ce? Dacă, dacă vrei să-ți dea cu 30, trebuie să-l pui pe n 15. 15 ori 2 de 30, dar plus 1 de 36. Îl pun 17. 17 ori 2 e 34. Dar 17 nu poți. Dacă cât ai citat de... Eu vreau să te simți 36. Trebuie să fii multiplu de 5. Am înțeles, multiplu de 5, da. Deci dacă vrei să-l pui 20, nu tot nu merge. Da. Nu știu. Pentru că trebuie să termină ori în 6, ori în 1. Deci atenție, tu știi ce să fie simultan pătrate perfecte. Trebuie să termină ori în 1, ori în 6, dacă trebuie să fie pătrate. Deci ele sunt simultan pătrate perfecte. Inițial era așa, zice, uite, ascultă. Uitați, se știe că 2n plus 1 și 3n plus 1 sunt simultan pătrate perfecte. Vede cu asta. Sunt. Sunt. Adică 2n plus 1 egal cu un P la a doua. Corect. Și 3N plus 1. Și 3N plus 1 N la a doua. Egal cu S la a doua. Da. Arătați că N este multiplu de 5. Bun. Deci noi vedem pe ideea că sunt pătrate perfecte. Da. Și să ne rezulte că N este multiplu de 5. Să ne rezulte asta. Să ne rezulte asta. Din ăsta de jos a scapă la de sus. Și atunci vine 3n plus 1 minus 2n plus 1 faci n. Egal cu s pătrat minus 2n pătrat. Adică n este egal cu 2 pătrate pe fiți care sunt scăzute. Cu da. Diferența. Diferența 2 pătrate. Perfect. Așa am pus-le pe 144 și scap 36. Da. Acum, ar fi interesant din toate povestea asta să iasă că n e multiplu de 5. Păi să de aici. Dacă vreau să iau 25 minus 4, 21. Dacă vreau să iau 16 minus 9, 36 minus 1, 25. De ce nu e bun? Dar 36 minus 1... Minus 9, am zis.
35 ori 2 dă 70. Nu toate diferențele de pătrate, perfect. 71. Nu, atenție, nu toate diferențele de două pătrate perfecte vor conduce spre un multiplu de 5. Ia, și numai o parte din ele. Și întrebarea este... Da, m-am găsit unul, într-adevăr. Da. Dar, nu ai ce mai relația de mai sus, nu funcționești. De ce? Deoarece 35 ori 2... Păi nu-mi greșești, nu-mi greșești. Ai zis 35. Eu? Da, am zis că vederea aia e 35. Nu greșești, 25. 25 minus 9. 25 minus 9 nu dă. Cât dă? 25 minus 9 dă 16. Nu știu, da. Ah, 16. 16, care nu este un lucru de 5. Da, eu ce-am găsit. Ai găsit o chestie care îți dă 35 sau 25. 25 dădea, nu? 25 plus cât? Era ceva cu 9. Plus 9, 34. N-am găsit, nu? Nu am găsit. Hai să vedem cum exploatăm aici. Ies pătrat din 100 pătrat. Păi, scăzeva, nici două pătrate perfecte, nu poate fi niciodată. Dar hai să ne gândim. Deci nu suntem decât în situația de a începe să tatălăm. Corect. Deci, insistăm. 2 de plus 1 este un pătrat perfect. 3 de plus 1 un alt pătrat perfect. Diferența lor este diferența două pătrate perfecte. Dacă vrei să le adun, am vrea să le adun. Dacă vrei să le adun, îmi dă 5n plus 2, ies pătrat plus pe pătrat. Și nu mă gândesc. Eu, le-am scăzut pentru că am găsit nu-i acesta. Și vreau să văd dacă nu-i ăsta poate fi aranjat ca un multiplu de 5. Că dacă scădem două pătrate perfecte, noi ceva cu 5 sau 5. N-am nicio regulă. Da, haideți să facem noi regulă asta. Stai să vedem. Ies pătrat minus pe pătrat. 4 minus 1, dă 3. O secundă. Vreau să văd dacă pot să scriu pentru voi într-un anumit mod. Stați o secundă, unul la doua e pătrat perfect, nu? Deci să scriu ies plus pe. Ies ăsta este mai mare decât pe, neapărat. Deci trebuie să știu că ies e mai mare decât pe, pentru că n-ar avea rost scăderea asta. Da, n-ar avea rost. Și acum... Dar 36 nu e pătrat perfect. Nu, 36 e pătrat perfect. 1 e pătrat perfect. 36 minus 1 e 35. Dar nu se duce sus acolo și nu facem asta. Deci S-ul este aici. Și dacă dăm 2 pași înapoi și 2 înainte, face S minus P a fi aici. Și S plus P aici. Deci, ar însemna că pentru a avea nu, deci neapărat trebuie să arătăm că nu e multiplu de 5 ca părinții ăsta, da? Da. Și ca să apară 5 ca factor acolo, în condițiile în care 2 n plus 1 și 3 n plus 1 sunt pătrate perfecte, trebuie să rezultate că nu e multiplu de 5.